Cine e asta, mă? Parcă știu de undeva. Ai venit și tu cu noi? Te-ai apucat de curând de Urbex? Dar e o poartă acolo, se vede și e curtea. Ia uite, vezi poarta? Și aici avem ceva, ca o fermă, cred că este. Tot ce este în partea aia, acolo e un bloc. Este de... Asta, mă, 2 etaje, era miștoresc. Eu nu simți că ți arde sângele în instalație? A? Abstinență de aproape 4 luni de Urbex. La mine? Da. 4 luni au trecut? Aproape 4 luni au trecut. Acum văd peretele ăla albastru, nu? Vreți să facem un sprint? Acolo, cum gardul e prăbușit în partea aia. E nouă la... E puț. Ia stai să-l faci. Puț. Da, asta merge. Deci cineva are apă de aici, așa. Da, dar iese aici țeavă. Deci duce în partea aia. Da, duce la blocuri. Da, dar duce la blocuri, cred, unde stă cineva. Da, și vedem de aici, mai încolo. Ok, hai. Dați-vă mai pe lângă zid. Olala, e un vagon acolo. Asta sunt tuburi de mâini de oxigen, de mască de gaze. Hai, băgăm sprint până la vagoane. Vină mă mai repede. Ce e aici? Avem vagoane înăuntru. Liviu, stai de 6 și uite-te acolo. Nu stau de 6 să văd. Sper să nu apară și... Hai! Lasă-le jos. Bine ați venit în fabrica de reparat vagoane de marfă. Acum locul e un cimitir de fier vechi, dar cândva această uzină se număra printre cele mai eficiente platforme industriale din țară. După cum vedeți, nu doar marfarele treceau aici prin diverse operații estetice, ci și vagoanele de călători. În capăt de tot, unde se apropie Ionuț și Iulian, este o locomotivă. Vagoanele aduse aici la reparat reintrau în circulație cu mai mult de 30% piese recondiționate, ceva impresionant. Nu, avem aici un panou electric, un panou de comandă care a fost evident, au jumulit pe tot. Mai sunt astea. Foarte mișto. De fapt, cadavrul unei locomotive, că văd că au dezmembrat-o total. Locomotiva pe care o vedeți, o LDH 125, a fost fabricată la uzinele Faur, un motor cu 6 cilindri în linie ce poartă semnătura ICM Reșița, fabrica ale cărei rădăcini se întind până în 1771, fiind una dintre cele mai vechi unități industriale din Europa. Dezlănțuindu-mi non-aptitudinile de cățărător, mă duc să cercetez Macaraua Portal. Asta este semnalul. Mamă, da. Era oribil. Da, într-adevăr. Niște manete, alte manete, nu e nimic interesant. În simbolistica urbexului, nu știu de ce, dar halele feroviare au ceva de blazon al fanteziei post-apocaliptice. Poate pentru că fac din dispariția mobilității una dintre cele mai izbitoare trăsături ale decăderii tehnologice.
este splendid. Deci aici suntem în secția de rotărie. La, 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 la. Da. Uite niște cărucioare, vezi? Poate tot pentru boghiuri era. Nu, e sudat. Și e prins și jos. Are și ăla. Frate, camera asta ce era? E uite cum arată ăsta. A fost cândva un topor. Câtă mățăraie de circuite. Ce frumos este. Transmisie, cursă, grindă, cilindru. Lăsate la cheremul oxizilor, aceste utilaje par niște jucării mutant dintr-un set Meccano. Aici sunt decenii de când astea zac așa. Uitați-vă că au smuls, au luat liniile să le vândă la fier vechi. Ce s-a întâmplat? Cameră în colțul ăla. Ai văzut că astea-s vopsite? Astea-s noi. E cameră în colțul ăla, merge. Haideți. Stai să așteptăm și pe ăștia. Nefiind 100% sigur că ochii nu m-au păcălit, decid să mai arunc o privire. Deci o gaură și se filtrează lumina și pare că este... Nu? Pare că e un bec. Pare că e un bec, nu? Nu. Știi ce m-a indus în eroare? Faptul că alea sunt noi, vagoanele alea. Ce? Vagoanele din capăt sunt noi. Pare vopsite, dar în capăt aici, dacă te uiți la ușile astea, dacă tu este pe dinăuntru, adică gen pe din afară nu are cum să intri. Ok, hai, bine, avem în față. Căutăm o intrare într-un alt sector al fabricii. E închisă, e prinsă pe dinăuntru. Au baricadat toate astea pe aici ca să nu intri pe partea asta. Doar că ți era pe acolo, dar cu ce cobori? Frate, ce le-au sudat ăștia aici. I believe in you. Ai altă cameră blocată. Băi, ce e aici, frate? Suntem acum în atelierul de rotărie. Cerul înnorat varsă prin luminator o lucoare numai bună pentru a sublinia vidul temporal al acestei arhive metalifere. Superbe astea, uite, știu ce e aici. Hagenscheid. Aparatul Hagenscheid pe care evident l-au jumulit. Aici avem polizor, ce era asta, da. Ia uite ce e și aici, frate. Este showroom de un soare. Cum a ajuns fabrica la sapă de lemn? Din cauza unui cocktail letal de management defectuos și lipsă de comenzi. Uite aici se agățau, vezi? Transporta pe cablul ăsta. Vezi? Până în capăt. Da, mă, circulau, probabil că puneau piese, vezi? Și cablul le ducea până în capăt, până acolo. E năucitor, ce e aici? Uite, știu cum au rămas toate. Hai. Uite, aici avem chiar exemplu, da? Cum le făceau. E clar, ne trebuie și un expert în tot soiul de instalații. Eu habar n-am ce sunt astea.
Nu pot decât să numesc că asta este rusesc. Și aici ceva ce măsura, dar ce măsura? Ce frumos sunt aliniat. Uite, mă învârți, uite mă că se învârte. Ne pregătim acum să luăm la puricat clădirea de birouri, care este lipită de această hală. Însă va trebui să ne strecurăm în ea din exterior, deoarece căile de acces din interior sunt toate sudate. Dar odată ajungi afară, Uite-te cu binoclu. Uite-te cu binoclu. Da, se ducea la mașină. Stați feriți. se pare că un paznic bântuie prin curte. Vine încoace. Hai dincolo, hai. Hai. Liviu! Ia dă-i mai în spate. Da, nu, mai. n-avem. Mamă, dar ăla e ciobănesc, exemplu. Ia uite-l, frate. În orașul următor ne iese în cale o curte ademenitoare. Ia ce e aici? Trebuie să trag și eu asta, Cosma Poche. Ce mișto-s asta. Vezi că aici aducea trenul, că este linia, venea și încărca de aici grânele, că asta e un grânar. Suntem în secția de presare a unei foste fabrici de ulei de ricin, nu pentru uz medicinal, ci pentru industria chimică. După cum puteți auzi, harnicii de ulei din curțile învecinate vor cu orice preț să ne deconspire. Nu sunt prea multe de văzut aici, în afară de aceste vagoane de ulei care datează de pe vremea Imperiului Austro-Ungar. Un alt loc, un alt concert al câinilor. Găsim o școală abandonată, căreia apusul îi conferă o aură idilică de Dumbrava. Ia ce frumos, cu rebreană, crembă. Ia uite ce mișto e asta. Cu Ileana Cosânzeana. Bă, dar e superb asta. Plin de jucării aici. Super Mario. Au. Aoleu. Da, e drăguță tare asta. Dar asta când mi se pare că o făceai tu, că din șosetă, din ce măsă? Ia uite păpușile de la Rădeanca, cum stau acolo dezbrăcate. Au lipit pe ea, dar lasă cu eliberul, ia uite. Păi, PCR în spate, PCR, uite-l acolo, PCR. Muncim și noi? Uite, asta era cu PCR, vezi? A fost modificat, au tăiat-o, vezi? Au luat rost, au făcut altceva cu el. Vezi? Au tăiat bucata asta cu PCR. Ia uite-l mă pe Shaggy din Scooby-Doo. Shaggy din Scooby-Doo. Fără cap. I-au spart craniul. Frumoase astea cândva fișe didactice.
superbe. Nu doar superbe. Există în grafica naivă a planșelor didactice o armonie utopică, care ține de mitologia copilăriei și care capătă în memoria noastră de adulți trăsăturile intense, înșelătoare și firești ale unui paradis pierdut. Sus, veniți încoace. Mamă, leu, cum arată, este sinistru. Leu, ce e, frate? Crescută din porumbelul mort. Uite pe un spene. Da, a crescut ceva dintr-o... Uite, mă, porumb încolțit este. Vezi că-s boabe de porumb. Ai porumbul colțit? Da, cred că am mâncat ăsta, am murit și boabele de porumb nedigerate au încolțit. Wow. Stai că veni. Incredibil. Ultimele raze de soare ne expediază de urgență spre casă, la capătul unei zile în care adrenalina mi-a stors ca pe o lămâie. Vedem data viitoare.